Emisiune susținută de lumeatextilelor.ro, Hotel Vels Delta Dunării. Design radar iluminat arhitectural, Alumil, eficiență termică și confort. Una dintre schimbările majore în designul interior din acest an are în vedere mutarea accentului către crearea de experiențe complete pentru utilizatorii unui spațiu. Designerii de interior explorează modalități noi de integrare a unor elemente inovatoare, cum ar fi iluminatul inteligent, tehnologia smart home și materialele eco-friendly, pentru a oferi un mediu care se bazează pe stimularea simțurilor și crearea de emoții pozitive. Bună dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție Casa Magazin. Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de noi în următoarele 30 de minute, dar mai întâi să vedem subiectele de astăzi. Astăzi la Casa Magazin. Casa pasivă de la plan la practică, episodul 4. Design interior între neoclasic și art deco. Cum s-a schimbat producția de finisaje? Trends 2024. Texturi naturale și mobilier cu dublă funcționalitate. Inspirat de arhitectura și arta Greciei antice, stilul neoclasic aduce în prim plan elemente precum simetria, proporția și detaliile rafinate. Se caracterizează prin linii curate și ornamente rafinate. Cum arată un proiect de design interior neoclasic? Vedeți imediat! În designul interior, stilurile contrastante se pot combina pentru a crea ceva unic și poate fi privită ca o formă de expresie artistică. În acest sens, o abordare eclectică ce îmbină influențele art deco cu rafinamentul stilului neoclasic poate genera o atmosferă luxury glam. Astăzi vorbim de un penthouse de aproximativ 200 de metri pătrați utili, plus încă vreo 150 de metri pătrați de terasă. E un spațiu foarte interesant pentru că atunci când am preluat duplexul ăsta, e un penthouse duplex, era totul la gri și am avut destul de multă libertate să mă joc cu spațiul și să gândesc ceva foarte interesant și frumos pentru el. Amenajarea a avut în centru jocul reflexilor create de oglinzi și suprafețe vitrate, completate de un sistem de iluminat bine gândit. Un punct foarte interesant pentru spațiu sunt stucaturile. Jocul de stucaturi îl găsim absolut în orice încăpere, inclusiv în băi. Vorbim despre cornișa foarte frumoasă, care e o cornișă de o lățime destul de mare, de aproape 30 de centimetri lățime, care perimetrează absolut toate tavanele și creează scafele astea frumoase în trepte, care sunt complementate apoi cu lumina ambientală LED. Apoi avem desigur jocurile de cadre de stucaturi de pe pereți, care din nou dau un extra factor de neoclasic din încăpere ca să taie puțin din modern, dar în același timp să eleveze și să ducă spațiul spre un luxury pe care mi-l doresc. Pentru a integra influențele art deco, mobilierul poate fi ales cu forme curbe și finisaje lucioase, aducând un aer de opulență. O canapea cu tapiserie din catifea în nuanțe bogate de smarald sau burgundă poate fi amplasată în centrul camerei, în timp ce scaunele cu linii art deco completează armonios ansamblul. Pe de altă parte, neoclasicul poate fi reprezentat prin elemente precum o masă de cafea cu picioare sculptate și finisaje aurii sau argintii și lambriuri de lemn de esență fină pe pereți. Jocul de culori în acest spațiu este destul de calm. Am mers pe foarte multe neutre, foarte multe culori pământii, care sunt accentuate de mici contraste date prin mobilier sau piesele de decor și artă pe care le vedem într-un spațiu. Culoarea foarte importantă în spațiu este culoarea lemnului, care e dată prin parchet, unde avem un parchet triplu stratificat, vopsit la comandă, pentru că am vrut un joc foarte specific de nuanțe, pentru că, spre exemplu, la parter avem 3 culori de parchet mixate, pentru că această nuanță se continuă apoi frumos pe casa scării, care este îmbrăcată în lemn masiv, tăiate la 45, adică nu se văd îmbinările, arată absolut perfect. Zona de luat masa poate deveni un punct focal al casei, în special atunci când este amenajată cu o atenție deosebită față de detalii și finisaje. Zona de dining este la fel foarte importantă pentru că este marcată de o masă de dining destul de generoasă, care are aproape 3,5 metri lungime, făcută dintr-o singură placă de ceramică italiană, și asta se vede foarte mult în manufacturarea, în producția ei, pentru că fiecare detaliu la această masă arată nemaipomenit și impecabil și chiar marchează superb zona de dining. Corpurile de iluminat asigură trecerea de la zona de dining către casa scării și completează zona cu accente aurii.
Influențele Art Deco sunt date și de oglinzile tip arcadă care sunt iluminate. Astfel, casa scării face trecerea către zona de noapte mai liniștită. Felul în care am gândit această zonă a fost să adaug glamul la un alt nivel și aici am vrut neapărat un efect de Art Deco, care se vede foarte mult prin tapetul mare. Avem un tapet de 6 metri înălțime. Se vede foarte clar influența de Art Deco prin toată geometria lui, la fel și prin balustrada care a fost gândită foarte specific cu acele arcade care se tot repetă. Ca de obicei, spațiile pe care le amenajez trebuie să aibă și piese artistice, pentru că ele conturează tot ce înseamnă o amenajare. Iar în acest spațiu, desigur, toate tablourile sunt custom-made după specificații pe care le-am vrut de către artista mea preferată, Stella Ciciu, și chiar se vede că adaugă acel extra contrast pe care avem nevoie să contureze și să complementeze spațiul în cel mai bun mod. Motivul Art Deco, care domină casa scării, se regăsește și în scaunele tapițate din zona diningului, în zona măsuțelor de vanity din dormitoare. Jocul de stucaturi continuă conceptul neoclasic prin combinații de cadre decorative în toate dormitoarele și coridorul mare de la etaj, unde exemplul cel mai bun este modul în care ușile filomuro de la dormitoare sunt ascunse prin acest joc de stucaturi. Astăzi la Casa Magazin, Casa pasivă de la plan la practică, episodul 4. Cum s-a schimbat producția de finisaje? Trends 2024. Texturi naturale și mobilier cu dublă funcționalitate. Apariția de noi materiale și soluții în designul interior deschide calea către o estetică durabilă, adaptabilă și personalizată. Producția de ceramică, de exemplu, se află într-o continuă evoluție și dezvoltă materiale cu proprietăți speciale, precum conductivitatea termică ridicată sau proprietăți antibacteriene. Producția de gresie și faianță are o istorie îndelungată, începând din antichitate, când aceste materiale erau realizate manual și arse în cuptoare tradiționale. În timp, tehnologiile au evoluat, aducând cu sine metode mai eficiente de producție și diversificare în design. Mai mult, legislația europeană în continuă schimbare, dar și tehnologiile noi au permis apariția unor materiale derivate cu proprietăți deosebite. This is a new example of materials that we are normally putting in the market in order to improve and to conform also the European standards, no? Which are suitable for high traffic areas. In fact, we are using already them in some hotels here in Spain. It's a material that is not flammable, which as per the new construction European norms is something principle. Thanks to his different type of tonalities and versatility, can be compared or can be changed instead of carpets. No? Consumatorii își doresc produse care să se potrivească perfect cu nevoile și preferințele lor. Producătorii se adaptează la această tendință prin oferirea unei game mai largi de opțiuni de personalizare, cum ar fi culori, materiale și finisaje. This is one of the ambients where you can see we are combining perfectly a new line of taps with a column for the bathtub, together with a new line of basin tops and sanitary wares. And that can be personalized. I mean, you have the ceramic in white and you can ask for any color of the chart of colors from Crion. Okay, so you can really personalize it, and we can also offer, as the example we have here in the top, you can also have the chance to ask it in two different types of wood finishings. Okay, all the accessories, all is in one concept. Pe lângă tendințele generale, industria producătorilor de obiecte sanitare, baterii și plăci ceramice se confruntă și cu o serie de schimbări specifice fiecărui segment. De exemplu, pentru segmentul obiectelor sanitare se remarcă o creștere a cererii pentru produse suspendate care oferă un aspect mai modern și mai spațios. You are using natural materials like wood in comparison to high-tech materials. Correct. What we are trying, yes, what we are trying to do always is to adapt new materials, modern materials. We are trying to be well known all over in order to create new tendencies. No, what tendencies we are creating now? I mean, for example, I don't know, to install wood in the wall and the roof, okay, or to combine new materials, which is like the solid surface Crion from System Pool, to combine it together with our sanitaries in order to create and personalize the bathroom with different colors.
Se remarcă o creștere a cererii pentru plăci ceramice de dimensiuni mari, care pot crea un aspect mai elegant și mai sofisticat. Mai mult, direcțiile de design dictează deja de mai mulți ani utilizarea de plăci cu aspect cât mai natural. Evoluția tehnologiilor a dus la apariția unor materiale cu proprietăți deosebite. Acest producător spaniol de gresie și faianță a dezvoltat de mai mulți ani un material compozit cu proprietăți remarcabile, produs în puține fabrici din lume. It's a material which can be conforming from small projects to big projects. Technical characteristics are really very special. It's a material which has no porosity at all. So it's a material that we are already using in and change of different stores all over Europe, okay, to personalize the design because it comes with more than 50-60 different colors. Tendințele actuale sunt influențate de o serie de factori, printre care sustenabilitatea, tehnologia, personalizarea, designul și confortul. Producătorii care se adaptează la aceste direcții și schimbări vor fi cei care vor avea succes în viitor. Astăzi la Casa Magazin. Casa pasivă de la plan la practică, episodul 4. Trends 2024. Texturi naturale și mobilier cu dublă funcționalitate. Construirea unei case pasive implică o abordare specializată, concentrată pe eficiență energetică și utilizarea surselor naturale de încălzire și răcire. Continuăm seria dedicată construcțiilor caselor pasive, iar în episodul de astăzi discutăm despre etanșiezarea și sistemele de încălzire-răcire. Construirea unei case pasive reprezintă un proces complex care necesită atenție meticuloasă la detalii pentru a asigura eficiența energetică și confortul optim al locuinței. Printre aspectele esențiale ale acestui proces se numără etanșeizarea tuturor elementelor constructive, montajul HPL, High Pressure Laminate, aplicarea tablei și instalarea unei fațade ventilate. Pe partea de structură, stratificația peretelui, povesteam luând-o așa de la exterior că avem acea fațadă ventilată, acei 20 de cm de vată bazaltică, după care în structura din lemn sunt 15 cm de celuloză injectată. Oricare casă eficient energetic trebuie să aibă un strat de etanșeitate la aer, care în general se face la partea dinspre interior. Și această barieră de vapor are exact acest rol. Ea trebuie să fie continuă, trebuie să fie sigilată la partea de pardoseală, să urce pe pereți în mod continuu, să ocolească pe la exterior eventualul în cazul acestei structuri din timber frame și să se unească cu etajul superior, iarăși folie, urcă pe acoperiș, se întoarce pe celălalt perete, astfel încât se creează o zonă etanșă. Etanșarea ferestrelor este crucială pentru o casă pasivă pentru a asigura izolarea termică și pentru a preveni pierderile de căldură. Acest proces implică utilizarea materialelor de etanșare adecvate și aplicarea lor corectă în jurul ramei ferestrei pentru a elimina orice spațiu care ar permite infiltrarea aerului sau a apei. Cum realizez etanșeitatea între fereastră, între tâmplărie și folia de la exterior, care vine în spatele fațadei ventilate. Construcția a fost acoperită cu folie, nu sunt tăiate golurile pentru ferestre. Pentru asta, folia trebuie se închide perfect etanș pe tâmplărie. Anterior, pe tâmplărie, înainte de a monta vata bazaltică, am venit și am lipit benzi perimetral. O să vin și o să tai folia. Aici avem prima bandă cu adezivul în sus și lipită pe toc. Pregătim banda următoare. Apoi voi mai veni cu o bandă care să-mi sigileze și să-mi protejeze marginea acestei benzi. Pentru o casă pasivă este important să se folosească materiale de etanșare de înaltă calitate, rezistente la intemperii și izolație termică optimă. Tabla este un element important în construirea unei case pasive, oferind protecție suplimentară împotriva umidității și intemperiilor. Procesul de aplicare a tablei implică fixarea acesteia pe structura exterioară a casei, adesea în combinație cu alte straturi de izolație și protecție. Ovidiu, cam care au fost pașii? Deci a fost folia pusă, este o șipcă pusă undeva la un 3 pe 5, după care sunt puse scânduri. Scânduri de 10 cm să fie ventilată. Să ne asigure spațiu de ventilație. ventilare. Acum, la partea inferioară o să vedeți, avem montat un profil de
capăt, să-i spun, Da. împreună cu o plasă din inox gândită să protejeze Să facă partea ventilația. să facă și ventilația, să treacă și aerul, dar totodată să-mi protejeze de rozătoare, să nu am surprize să vină de jos și să urce în partea de termosistem. Ce tip de tablă avem aici? Avem un De 35, prins pe cleme, nu e pe colșurub, e click cu cleme. Avantajul clemelor este că permite dilatarea Da, contractarea și dilatarea panoului. tablei. Este esențial ca tabla să fie aplicată în conformitate cu specificațiile producătorului și să fie corect fixată pentru a evita deteriorarea sau deformarea în timpul expunerii la elemente. La construcția acestei case a fost utilizat HPL, care este un material de înaltă presiune, rezistent la intemperii, ce poate fi utilizat pentru acoperirea fațadelor și a altor suprafețe exterioare ale unei case. Acesta oferă o protecție durabilă împotriva factorilor externi, precum și o estetică plăcută. Sunt în etapa de montaj al fațadei ventilate, placarea cu HPL. Această placare vine pe structura suport dintr-un lemn de pin tratat termic, peste care am venit cu un bond și peste bond se prinde cu un adeziv special, se prind aceste elemente tăiate la 140 de mm lățime, cu un rost de 4 sau 6 mm între ele, pe panourile suport. Procesul de montaj al HPL-ului sau High Pressure Laminate implică fixarea plăcilor pe suprafața exterioară a casei folosind adezivi specializați și sisteme de fixare mecanică. Este esențial ca aceste plăci să fie montate corect și în mod uniform pentru a asigura protecție eficientă împotriva intemperiilor și pentru a oferi un aspect estetic uniform. Fațada ventilată reprezintă o soluție eficientă pentru îmbunătățirea performanței energetice a unei case pasive. Această tehnică implică crearea unui spațiu de aer între stratul exterior al fațadei și structura de susținere a casei, permițând circulația aerului și îmbunătățind izolația termică. Sunt realizate foarte atent colțurile. În spatele fiecărui colț există un cornier din aluminiu pe care se lipesc plăcile la unghi de 90 de grade. La fel, perimetral, pe partea de fereastră, există un cornier pe care ne prindem pe el cu HPL-ul, lipit de asemenea cu un adeziv. În felul ăsta completăm și finalizăm partea de exterior. Procesul de instalare al fațadei ventilate implică fixarea sistemului de fațadă ventilată pe structura casei, asigurându-se că este bine ancorat și că sunt luate în considerare toate detaliile de montaj și etanșare. Care sunt schimbările în designul spațiilor high-end? Cum, nu știți? Atunci haideți cu mine într-o mică excursie în Italia, unde vă arăt cele mai importante tendințe din acest an. Designul caselor high-end a cunoscut o evoluție semnificativă în ultimii ani, reflectând schimbările în gusturi, tehnologie și concepte de lux. În prezent se observă o preferință pentru un design minimalist și curat, cu liniile simple și materialele de calitate. Inovarea nu implică doar integrarea boazerii cu mobilierul, dar și integrarea ușilor. Și atunci acel concept prezentat în 2023 la Isalone, Noel House, care a strânit o mare... Practic tu ai simplificat atât de tare lucrurile că ei au zis că trebuie să dezvoltăm, trebuie să inovăm și au integrat. Ei nu sunt producători de uși, dar au integrat uși. Și acest panou, care are o lățime destul de mare, gândește aici, sunt 90 și ceva de centimetri, cu 5 mm grosime, este o ușă care este la 5 mm și dacă te uiți atent, mobilierul de jos și mobilierul și ușa este totul aliniat la 5 mm. Vezi, aici este un portal și e foarte important pentru că aici este un mobilier și atrage atenția, este un spate, da? Este aici un spate și în partea asta tu nu vezi încheitura. Uite, vezi, nu vezi linia de încheitură, deci este un panou de închidere între mobilierul ăsta și surpriză, vine încoace. Ai acest perete. Deci tu practic ai doi pereți, structura care ține și ai un mobilier care deja e în camera în cazul de dormitor, de dressing-ul dormitorului și asta care, de exemplu, dă în hall sau în living. Liniile curate și materialele de înaltă calitate rămân o tendință puternică în mobilierul high-end. Dacă vii mai aproape puțin, vei vedea că acest panou din ceramică, da, nu străpunge, nu este poliță aplicată. Polița pleacă din structura de metal și practic sunt niște piese ca un Lego construite și perfect aliniate. Dar aici practic avem LED-ul care ne luminează și tu poți ai în dressing-ul tău o prezentare. În acest an vedem colecții care pun accent pe simplitatea formelor și funcționalitatea ergonomică. Integrarea benzilor LED în corpurile de mobilier este obligatorie. Uite aici, ce compoziție frumoasă poți să primești. În cazul dat ai o ușă cu cheie și ai trecerea
între două spații. Deci avem peretele de rigips și dacă te uiți atent, aici este boazeria, este profilul de închidere și avem aici așa o periuță. Deci periuța asta este acea periuță în care se închide ușa sau tu practic de aici ai putea să te pornești mai departe cu panoul și să te duci cu panoul mai departe. Colecțiile noi permit personalizarea și adaptabilitatea la nevoile și preferințele individuale ale utilizatorilor. 3 mm jumate, îmbinarea pe colț, ceramică, MDF vopsit mat, așa cum ne place nouă, suspendarea la poliță care are și boxe integrate, după aia în un joc apare iarăși o piesă, mobilier integrat, blat, inserții cu polițe, cu... Deci practic deja este un model sau o modalitate de a crea spații. Bine, în cazul dat este așa mai arhitectural, mai minimalist. Atenție, 2 adâncimi, LED-ul, polița. Deci totul zis, furnir, ceramică. Acest lucru poate implica alegerea diferitelor finisaje, dimensiuni și configurări pentru a crea piese unice și potrivite pentru spațiul fiecăruia. Mai mult, producătorii au introdus în acest an elemente cu dublă funcționalitate. Asta este un panou vopsit din rigips, dar aici, vezi, legătura și în cazul dat la noi vine mobilierul. Mobilierul care este integrat și noi avem un spațiu cu sticlă din 2 părți. Îmi voi permite să fac ceva. Uite aici. Vezi? Deci noi avem un mobilier care separă 2 spații. Alin, dorești ceva, o băutură, ceva de aici, vreți să vă dau ceva? Uite. Deci practic gândește că acest mobilier separă 2 spații. Natura rămâne o sursă de inspirație pentru mobilier prin forme și texturi. De exemplu, putem vedea utilizarea predominantă a lemnului, pietrei și a fibrelor naturale în cadrul colecțiilor pentru a crea o atmosferă calmă și organică în interior. Săptămâna viitoare la Casa Magazin vă invităm într-o călătorie în lumea designului interior în care conceptul amenajării se conturează în jurul valorificării materialelor naturale și în special a lemnului. Dacă sunteți pasionați de DIY, atunci nu ratați un nou episod Școala de Mobilă, unde Alin Buga vă arată cum să vă realizați singur mobilierul pentru dormitor. Și tot în ediția următoare vă explicăm care sunt testele pe care o construcție trebuie să le treacă ca să poată fi considerată pasivă într-un nou episod Casa Pasivă de la plan la practică. Casa Magazin, mai mult decât o emisiune, o experiență. Am ajuns la finalul acestei ediții, noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să urmăriți platforme de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe contul de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de lumeatextilelor.ro, Hotel Vels Delta Dunării, Design radar iluminat arhitectural, Alumil, eficiență termică și confort.